Bună dimineața, dragilor! Casa ar trebui să fie un loc reconfortant unde să vă puteți relaxa după o zi istovitoare la locul de muncă. Dar pentru persoanele care suferă de alergii la praf, acest mediu poate declanșa simptome incomode. Despre modul cum să gestionăm corect un diagnostic de alergie la praful de casă, ne vorbește în această dimineață medicul alergolog Victoria Brokovski. Praful de casă este una dintre cauzele de alergene inhalatorii, anume prin faptul că el conține acarieni, sunt niște micropăianjeni care trăiesc în acel praf de casă și care se hrănesc cu descomările epiteliale ale membrilor care locuiesc în acea casă, inclusiv descomările epiteliale și epidermale de animale, și el este un compus din mai multe componente. El poate cauza foarte frecvent alergii respiratorii, de la rinită, de la senzație de lipsă de aer, care poate ascunde un astm, și este întotdeauna o problemă severă pentru persoanele cu alergie la praful de casă. Curățenia umedă pe suprafețele care acumulează praf în casă este recomandată chiar de 2 ori pe zi, mai ales în casele în care este o persoană alergică la praf și nici de cum mai rar, pentru că praful se acumulează zi de zi și el este inhalat și nu doar de pe suprafețe, ci de pe toate tapițeriile moi care adună praf, inclusiv mobilă moale, draperii, jaluzele, jucării, și aceste tapițerii care adună praf nu ar trebui să se regăsească deloc în camera persoanei alergice sau cel puțin în dormitor, unde persoana petrece cele mai multe ore, de obicei 8 ore minim se doarme acolo. Simptomele care ar pune în gardă referitor la prezența unei alergii la praful de casă ar fi strănutul, curgeri nazale apoase, mâncărimi de nas și de ochi, care se agravează atunci când se face curățenie în casă, când se dă cu aspiratorul sau se scutură covoarele, care declanșează o concentrație mai mare de praf în aerul din casa respectivă, și atunci, sau o lipsă de aer, chiar sau tuse, și atunci o adresare la doctorul alergolog sau la un doctor pneumolog, care va indica analize de imunoglobuline specifice pentru căpușele astea din praful de casă, vor documenta această alergie și îi vor face un plan de a minimaliza expunerea la praf, pentru că a o evita 100% este imposibil. Final de rubrică. Luați aminte la informațiile oferite de doamna dr. Victoria Brokovski, iar dacă aveți simptome specifice unei alergii la praful de casă, consultați în timp rapid un medic alergolog și încercați prin măsuri variate să mențineți în locuința dumneavoastră un mediu curat. Atât pentru astăzi. Vă doresc o zi frumoasă!